Salutare, pregătim un nou despicător la livrare. Vine imediat clientul să o ia despicătorul. E de 20 de tone, diametru maxim 80 de centimetri, 1 metru. Are separat baie de ulei, deci e priză. Aceste suporturi sunt reglabile, undeva la 500 de kg în total. Distribuția și are două viteze, una și încă una.